Și pentru noi ziua de astăzi e un pic așa cu tentă psihologică, pentru că suntem așa cumva la cumpănă. Astăzi, în cea de-a 17-a zi, am atins 4500 de km pe drum. Asta înseamnă 2 maxime, pentru că noi de 2 ori am mai atins cifrele astea. Odată 4500 de km în primăvara lui 2023, când am fost în Corsica, deci cel mai mult într-o tură moto, noi am făcut 4500 de km în toată tura și acum mai am atins mergând doar în față, deci noi de aici mai avem cel puțin atâta înapoi. Și 17 zile am fost plecați tot în 2023 în tura din Balcani. Deci pentru noi acum sunt 2 maxime, 17 zile, 4500 km. De mâine încolo e cum ar veni un nou record, ne-am depășit limitele, ceea ce ne bucură foarte mult. Bună dimineața, dragilor! Este ziua 7. Și ne aflăm tot în Norvegia, bineînțeles. Avem o zi superbă astăzi față de cea de ieri, pentru că în ultimele 2 zile a fost frig, 13-15 grade. Astăzi se va încălzi, iar de mâine va fi cald. Momentan ne aflăm în Travaschi, așa ceva l-a scris, că tot timpul uit numele, camping. Și de aici vrem să urcăm spre Lofoten, doar că avem cam 2 zile până acolo. Și o să ne oprim undeva la mijloc, o să găsim un camping. În Trofos. Da, vedem în funcție de vreme de acolo dacă stăm la cort sau stăm iar la căsuță. De această dată am ales o căsuță cu 51 de euro. V-am prezentat-o în clipul anterior, dacă doriți să o vedeți, vă uitați, vă rog, la clip. Pentru că noi când am ajuns aici, ieri ploua așa mărunt, toată ziua a fost mohorât, a fost frig și chiar nu am avut chef să punem cortul pe ploaie dacă nu a fost cazul. Astăzi facem în jur de 400 de kilometri în localitatea Trofos, în Trofosen Camping sau așa ceva se numește. Mergem, verificăm, dacă e tot ok, rămânem acolo, dacă nu, căutăm altceva. Cum bine v-am obișnuit și până acum ați văzut. La noi nimic nu e fix, mergem, vedem, facem, ne oprim mai repede, mergem mai mult, în funcție de vreme și de disponibilitate. Da. Transalpul este parcat, numai ce a fost descoperit. Bagajele le avem acolo, trebuie doar să le montăm pe motocicletă. Noi suntem semi-îmbrăcați, ne-am făcut treburile de dimineață, ne-am spălat pe față, pe dinți tot ce a fost de făcut și suntem gata de drum, așa că rămâneți cu noi pentru că cu siguranță va fi și acesta un episod interesant. Uitați ce frumos e campingul. E mai micuț, e mai liniștit. Încercăm să nu mai alegem campingurile alea mari. Ora 9 fără un sfert și plecăm din camping. Iasmina deja e la recepție să lase cheia. Suntem foarte aproape de Trondheim, la vreo 20 de kilometri. Aici e recepția. Iasmina a făcut un clip acum cum vin. Uite ce fain suntem. Aha. Se vede ceva acolo. Da, fain mis, echipat până în dinți. Ia trage de acolo să postez clipul și pe aia plecăm. Hai, postăm clipul și am plecat. Ne vedem pe drum. Un pic altfel se vede peisajul față de ieri. Temperatura deja îs 15 grade dimineața la ora 9. Ieri atât am avut, vreo 13-14 grade când am ajuns aici după masă. Limită de 60 la oră. Numai încet. Ne continuăm drumul aici pe coasta asta. Mergem spre Trondheim, unde găsim o benzinărie. Trebuie să-i fac plinul la Transalp. Și bineînțeles, Iasmina să-și cumpere un cappuccino. Dacă vreți, o puteți face și voi. Găsiți detaliile în link prin Buy Me a Coffee. Ea vă mulțumește foarte mult. Acum trecem prin Borșa de Norvegia, așa se numește localitatea Borșa. Dar nu văd aici nicio stațiune de schi sau ceva. Să fie ca la noi. Uita, o mică bisericuță de lemn. Trondheim, încă 28 de kilometri. Mai un pic. Drumul principal pe care am venit noi, E39, e ăsta de sus, unde intră în tunel.
Și campingul a fost chiar paralel cu el. Dacă vedeți pe hartă aici pe Carpuride, vedeți că mă duc paralel cu el. Pe lângă apă, frumos. Ce sigur, e sigur, ne-am oprit la Shell. Yasmina și-a cumpărat un cappuccino. Eu în primă fază am crezut că primesc ca pe vas ce am mâncat, acei dirty fries. De fapt, după aia am văzut că sunt numai niște cartofi prăjiți simpli, fără nimic, care au fost 36 de coroane. După aia am mai luat cu încă 60 de coroane un cremvuști și am ajuns până la urmă la vreo 100 de coroane, la vreo 8 euro cu masa asta, așa că mâncăm un mic dejun și plecăm mai departe. Azi o fi o zi lungă, aproape 400 de km sau cam pe acolo. Vremea e superbă, asta e important, așa că o fi fain. Mulțumesc pentru cei care au donat pe Buy Me a Coffee. Suntem prin Trondheim. Acum încercam mai să fiu atent, că iară ne mută de pe o bandă pe alta. Și chiar trecem un pod interesant. Aici din nou țin dreapta pe sub pasaj. Noi se lucrează un pic la drum și ne deviază pe lângă lucrări. Oricum aici undeva trebuie să fac dreapta, doar că trebuie să ies înapoi în drum și aici undeva. Bun, suntem pe linia dreaptă. Pe noi Google Maps ne-a băgat cumva pe la periferia lui Trondheim, prin dreapta, deci n-am apucat să vedem mare lucru decât străduțe mici, limită de 40, plin de bumpere din astea de viteză. Vedem, poate la întoarcere peste câteva zile când venim spre sud, iar dacă cumva alegem același traseu să coborâm pe coastă, poate intrăm prin Trondheim mai mult. Pare frumos orașul, dar momentan, nu știu, nu am dat noi să ne bagem prin centru. Oricum azi avem mult de făcut, nu ne arde foarte mult să pierdem timpul. Dar deja suntem cumva la ieșire și e bine. Uite pe ăștia micuții. Oh, ce drăguț! Avem de trecut un podeț din ăsta mic. Scria că până în 3 tone. Venim de foarte mult timp cu limite din astea extrem de mici, cu 30, 40, 50, 60 la oră, deja de 10 de kilometri. Mai un pic și cred că o să se deschidă drumul. Nu mă plâng neapărat că puteam să aleg să mă duc pe drumul ăla mare, pe E6 sau ce e aici, pe autostradă, dar nu vreau. Uite, dacă mergi pe autostrăzi, când mai ai ocazia să vezi ce frumos e la oameni, să vezi stilul ăsta altfel, pierzi efectiv esența din țările respective. Ne-a băgat într-un final pe E6, că văd că aici nu mai e de ales. Și de acum cred că o să înaintăm un pic mai bine. Aici avem limita de 90 la oră, 2 benzi. Hai că ne-am bucurat prea repede, că deja intrăm în limită de 50. Se lucrează ceva la drum aici. Se îngustează de la 2 benzi la una singură. Aici la sensul ăsta giratoriu se face ceva.
E un sen giratoriu din ăsta provizoriu numai. Și aici, în dreapta, lucrează ceva, văd că la astea două benzi. E proaspăt asfaltat, tot nou. A trebuit să oprim un pic în parcare, deci se înaintează extrem de greu, suntem pe drumul E6, e atâta de aglomerat. Deci clar, ăsta ar fi drumul care ar trebui să-l venim complet înapoi. M-a luat sughițul de la Lofoten. Cu siguranță nu o să-l alegem pe ăsta. Prefer să aleg drumul de coastă și să vin pe acolo cu feriboturi, cu nebunii, decât să vin pe porcăria asta de drum. Ia uite, se mai întâmplă să mai găsim și drumuri care nu sunt tocmai faine în Norvegia. Eu iar am starea aia ca în primele zile din Danemarca. Am un somn în mine. Am dormit bine ultimele nopți, nu pot să zic că s-a obosit, ieri a fost zi scurtă. Am o greutate pe ploape, efectiv mi se închid, simt așa cum mă trag în jos și în momentul în care închid o secundă ochii mă apare așa o eliberare, așa îmi vine să adorm instant. E foarte ciudată senzația. Uite că aici oamenii se antrenează pentru schi de tură. Oh, cât avem oare pe astăzi? Vreo 160 de kilometri făcuți, ceva de genul, și mai avem încă 260. Uite ce fain îi. Wow, aia da. Merge greu ziua de azi, merge greu. Avem și o pătură de nori în fața noastră, chiar ne-am uitat pe prognoză și am plasat cumva în stânga noastră mult, așa până în mare. Și drumul nostru ar trece cumva fix prin extrema norului, așa, în partea dreaptă. În rest, arată superbă vremea pe astăzi. E un pic de vânt, dar nimic grav, avem 17 grade. Chiar e fain. A trebuit un pic să oprim într-o parcare. V-am explicat eu, la mine nu știu fenomenul, ce se întâmplă, nu mai pot de somn, să închid ochii. Cred că avem nevoie de o zi de pauză să dormim complet. Imediat. Și am intrat Iasmin aici într-un supermarket, am luat și o apă, ceva fructe să mai avem la noi cu ocazia asta. Eu îi dau pe cola, dar nimic, niciun efect. Mai stăm un pic și continuăm drumul. Acum stau așa și mă gândesc și se pare că în mare parte am avut dreptate. Deci pentru mine Norvegia înseamnă partea din sud până aproximativ la mijloc, adică până la Trondheim. Partea grasă, partea cu munți. Deci tot ce am văzut acolo, impecabil. Am trecut de Trondheim, zici că-s pe Valea Mureșului, mă duc de la Rad la Deva cu 60-70 la oră, între camioane, între mașini, aglomerație, efectiv nu ai ce să vezi, într-un cuvânt dezamăgitor. Și acum băgăm vreo 800 de kilometri să ajungem la Lofoten, unde, din tot ce am văzut pe internet, da, e o oază a Norvegiei. Sperăm să merite să stăm acolo 3, 4, 5, 6, 7 zile și să ne revenim, ca după aia să ne încărcăm bateriile să putem iară coborî. Oricum pe drumul ăsta încă o dată nu cobor nici plătit. Fac 2 zile dacă trebuie în plus, dar vin pe coastă și dacă stau după feriuri și dacă orice o fi. Deci drumul ăsta e groaznic. E6, da? De la Trondheim în sus, în nord. E groaznic. Noroc că avem vreme bună, temperatura e bună, în rest nu mai zic nimic, că iară vin comentacii și zic că mă plâng. Băi, mă plâng dacă am de ce să mă plâng. Cu ocazia asta măcar vă dau și vouă un pont. Faceți cum știți, ce știți, evitați ruta asta. Și dacă tot ne plimbăm noi așa fain, uite că se deschide și drumul la 90 la oră. Știți foarte bine că în episoadele anterioare v-am tot spus de Carpuride. Dacă intrați în descriere aveți acolo link-uri, am un link de afiliere cu cei de la Carpuride.
Dacă introduceți codul LUCI50 aveți și o reducere de $50. Produsul chiar e foarte fain. CarPuride e o companie globală, au vândut peste tot în lume. Eu am primit acest dispozitiv ca ajutor, ca sponsorizare, ca ce vreți voi. Ideea e că nu l-am plătit, am primit să-l folosesc, să-i fac un review, să vă zic și vouă despre el și să-l creștem cum ar veni împreună. Ideea e că eu îl folosesc deja de peste 5.000 de kilometri, cred că am vreo 6.000 de kilometri de când îl folosesc și într-adevăr îl recomand, e foarte fain, v-am spus, în soare se vede ecranul bine, conectivitatea se face foarte repede odată ce ți-ai setat și împerecheat telefonul și intercomul cu el, nu ai probleme. Touchscreen-ul, din punctul meu de vedere, merge bine, chiar și cu mănuși din astea care nu sunt pentru touchscreen, pot să-l folosesc. Eu îl folosesc cu Google Maps, bun, toate bune și frumoase. Între timp, aici în Norvegia mai mult, pentru că am avut și foarte multe tuneluri de trecut și plec foarte des de lângă motocicletă și mă întorc. Am depistat, să zic așa, două mici chestii negative, nu-i nimic grav, dar putea să fie, să zic așa, mai bine. În primul rând, luminozitatea nu se poate seta pe automat, ca la telefon. Deci nu are un senzor, îl pui tu pe automat, ajunge afară la lumină puternică, el se face maxim, intri în tunel, se face minim. Nu. Dacă tu îl pui pe maxim, într-adevăr, se vede perfect afară, nu ai niciun fel de problemă. Dar noi când am avut de trecut într-o singură zi vreo 60-70 de kilometri de tunel, în momentul în care e setat pe maxim, efectiv e prea tare. Deci ai luminozitatea aia puternică, te dor ochii de la el, atât de puternic. Asta ar fi o chestie, nu e nimic grav, că nu cred că o să mergeți voi 2000 de kilometri prin tuneluri ca să fie atât de deranjant, dar aici în Norvegia, când am trecut, vă zic, într-o singură zi din 300 de kilometri, cred că am cu 60-70 doar prin tunel, am simțit un pic deranjant. Partea a doua care mi se pare mie un pic absurd, nu știu din ce cauză, în momentul în care plec cu telefonul de lângă motocicletă, da, intru în supermarket să-mi cumpăr ceva și am telefonul în buzunar, în momentul în care ies afară, nu se mai conectează automat cu el. Singura variantă care funcționează e că îl opresc din buton și îl pornesc. Durează poate 6-8 secunde și se conectat înapoi. Deci nu e nimic deranjant, dar e un pic ciudat că nu se regăsește cu el. Chiar dacă de pe telefon dezactivezi Bluetooth, Wi-Fi și activezi înapoi, nu se conectează. Intercomul cu telefonul se conectează instant înapoi, CarPuride cu telefonul nu se reconectează automat. Acum, dacă voi îl aveți legat, de exemplu, pe contact, în momentul în care vă opriți cu motocicleta, iei contactul, se oprește și CarPuride, atunci nu o să aveți probleme, pentru că tu în momentul în care vii la motocicletă, telefonul oricum ți-a rămas cu Bluetooth-ul și cu Wi-Fi-ul pornit, deci tu vii la motocicletă, îi pui contactul, CarPuride-ul pornește și ți se conectează automat la telefon. Eu am spus strict din varianta mea, pentru că eu l-am legat la o sursă externă, cum ar veni, direct pe baterie, deci nu are legătură cu contactul. Eu dacă opresc motocicleta, stau pe marginea drumului, dacă nu-l opresc din buton, mie îmi stă o oră pornit. Deci de asta vă zic, astea două puncte le-am găsit eu, în rest chiar e foarte practic, deci mi se pare mult mai fain decât cu telefonul mobil. E waterproof, poate să te prindă ploaia, poți să-l lași afară, nu vine nimeni să ți-l fure, ai un prindere din aia ca la RAM mount, cu clipsurile alea, cu bilele alea. Nu știu, mie mi-l place, mă bucur pentru el și le mulțumesc celor de la CarPuride că s-au gândit la mine să mi-l trimită. Dacă vă hotărâți să-l comandați, v-am zis, în descriere aveți toate detaliile. Vine produsul din China, am în aproximativ 2 săptămâni. Am mai înaintat vreo 30 de kilometri de când am vorbit ultima oară și parcă e mai bine un pic, traficul s-a mai eliberat, acum nu știu, ori avem noi noroc. Și drumul a devenit un pic mai spectaculos, avem un pic de apă, avem un pic de pădure, câteva viraje, o idee mai ok. Uite, acum avem o priveliște asupra acelor insuliți acolo jos în dreapta, că urcăm un pic. Norii
Se tot adună, se tot formează. Temperatura tot aia e 17 grade. Dar înaintăm destul de bine, cu 80 la oră. Mergem, mai 200 de kilometri până la Storforsen Camping. Am vrut să-l mai depășesc și pe ăsta, dar a venit curba. Mai și oprim un pic. Avem ceva WC-uri publice, mai tragem sufletul, mai bem o gură de cola, mai mâncăm ceva dulce. Ne mai uităm la ăștia în mașină, ce frumos e făcut, uite, asta ne dorim și noi într-o zi, foarte fain. Uite, aici avem așa. Și oprim chiar în capăt, aici, la loc de cinste. Aici, pe porțiunea asta de drum, așa împădurită, deja duce mult cu Finlanda, cu Suedia cumva, au început să apară insignele alea, semnele cu elani. Acum 200-300 de kilometri erau căprioare și mai nou îi avertizare, atenție, elani. Și chiar în, nu știu, ultimii 30 de kilometri deja am văzut de 2 sau de 3 ori semnul. Înseamnă că e locul lor pe unde traversează. Tot încercăm să fim atenți, poate vedem ceva. De înaintat, mergem înainte, încă 160 de kilometri, 2 ore și 10 minute. Un pic mi-a mai revenit din starea aia de somn. E un fenomen foarte ciudat. Aici avem o bucată de asfalt nou, așa interesant, cum e negru, e dungat cu galben. Pe margine încă se vede că a fost lucrat, încă e pământul proaspăt deranjat. Dar zona, sincer, e foarte așa seacă. N-am fost nici în Suedia, nici în Finlanda, dar mie așa îmi aduce. Ca ai pădure, stânga-dreapta și cam aia e, nu prea e mare lucru ce să vezi. Localitățile sunt tot mai rare, benzinăriile sunt tot mai rare. Chiar am selectat o benzinărie din asta ce au aici, Circle K. La 43 de kilometri mai avem până acolo. Că până la cazare cred că mai avem vreo 120 și nu am văzut după aia să mai fie alt Peco. Acolo o să-l umplu. Poate găsim și ceva de mâncare. De obicei la benzinăriile alea găsești burger sau hot dog. Poate luăm ceva în doi și mâncăm. Mai folosesc și eu tempomatul meu de plastic pe drumurile astea. Îmi mai dezmorțesc un pic cu mâna dreaptă. Frumos, 85 la oră, e setat cam acolo, ca să avem 80 la oră pe GPS. Acum avem un pic de coborâre și de aia o urca viteza. Dar își face treaba pentru momente din astea, un pic, așa, eu știu, 1 kilometru, 2, cât să-ți revii un pic. Îmi pun apoi mâna că îmi merge mânerul încălzit și să nu-mi fie frică. Avem 14 grade, 15 grade. Mai avem 72 de kilometri, aproape o oră până la camping, dar uite ce avem noi aici. Benzinăria noastră, care pare destul de ok. Pare destul de faină. Hai să mergem să alimentăm. Uite, și poate ne luăm un burger din ăla cu 100 de coroane. Uite, ce avem aici? Aha, superb. Sistemul ăsta îl știm deja. Nu e nimic de lăudat, în sensul că burgerul e bun, dar e fără nimic, fără cartofi, fără nimic pe lângă. Și a fost, cred că, de departe cel mai scump burger pe care l-am cumpărat vreodată și pe care o să-l mânc acum. Bineînțeles, împreună cu Iasmina, că îl împărțim. 60 de lei, 12 euro și un pic. Măcar să avem poftă să ne pice bine, că mai avem de mers pe ziua de azi. Am mâncat cu poftă cel mai scump burger cumpărat ever vreodată. 12 euro, doar burgerul. Bă, a fost bun.
În fine, încheiem aici, bun, a fost ok. Sub o oră mai avem 70 de kilometri și ajungem la camping, care sperăm să fie ok, pentru că oricum suntem un pic cu moralul la pământ, pentru că azi am venit numai pe frig, vreme tristă, mâncare scumpă. Problema e că nu prea ai de ales, adică nu credeți că acum mâncăm de fiță. Nu ai ce să mânci, efectiv. Ori dai 5-6 euro pe o porcărie de hot dog, ori îți iei un burger, ori vii de acasă cu mâncarea făcută. De asta cred că Norvegia e ideală să o faci cu un camper, într-adevăr, să ai toate condițiile, să vii tu de acasă cu curentul tău, panouri solare, apă, duș, frigider, îl umpli de acasă, frigiderul ăla cu mâncare, cu tot ce poți să-ți duci cu tine pentru 3 luni și da, atunci cu siguranță e o experiență foarte faină. Dar așa, cu banii munciți în România, să vii într-o țară de 2-3 ori mai scumpă, cam greu, dar frumos și până la urmă de asta se numește o aventură și o experiență de viață, că asta prea curând nu cred că se va mai repeta. De-aia acum, indiferent cât costă, dacă îmi dau ultimii bani, cheiloții de pe mine, cum s-ar spune, vreau să explorez cât de mult pot din țara asta, pentru că foarte, foarte curând nu cred că vom mai reveni, nu că nu ne-ar plăcea, dar financiar te rupe. Ce e aici? Nord-Norge. Ce-o fi asta? O parcare ceva. N-am auzit despre ea, nu știu ce e. Aici din nou se lucrează la drum. Trebuie să deviem un pic de pe o bandă pe alta. Uitați încolo în față, se pregătește ceva. Pod sau ceva, aici se lucrează intens. Da, e un pod. Acum de aici de sus cumva peisajul chiar e interesant. Un nor e jos, așa, un fel de ceață. Chiar dacă peisajul de aici din fața noastră nu-i mare lucru decât pădure stânga-dreapta, dar atmosfera generală e una interesantă. Mai 20 de minute, 23 de kilometri. Hai că ne mișca bine aici. Ultima porțiune am avut mult 90 la oră combinat cu 80, ceea ce e perfect, eu oricum atâta merg maxim 90. Deci pot să spun că eu am venit maximul cu care circul, deci mai bine de atât nu aveam cum. E ora 5 fix și sincer, la cum arată atmosfera afară, zici că e 11 noaptea în zilele când a fost bine soare. De adevăr, ultimele 2 zile astea un pic vremea și-a arătat colții. Permanență înnorat, frig, dar putea să fie și mai rău să ne plouă, deci să ne bucurăm de ceea ce avem, că per total vremea e chiar bună. Chiar s-a încălzit un pic aici, uite, avem 16 grade. Am venit mult azi cu 14 grade, 15 grade, chiar și 13. Deci e bine. Ne apropiem de camping, e undeva acolo jos. Iar aici trebuie să facem dreapta, uite, spre Storforsen. Mai exact aici pe drumul ăsta ne întoarcem. Văd că nimeni nu face dreapta spre camping. 1,5 km ne arată. Să încetinim. Vă dați seama că n-are cum să nu înceapă iar un pic să picure. Uite aici e campingul, uite căsuțele. Să vedem dacă mai avem liber. Că la cât e de frig și de urât afară, cred că o trișăm iară cu cortul. Aici avem recepția. Bun, ne-am făcut recepția, cum s-ar spune. Sunt ceva
Căbănuțe super simple, avem numărul 4, aici sunt băile. Am cumpărat și o fisă de baie, în total 510 coroane. Mai vine vreo 42 de euro, ceva de genul. Ne-a întrebat omul dacă avem saj de dormit la noi, că cel mai probabil nu avem nici pătură sau ceva de acoperit. Motocicleta stă până verific. Stai acolo, nu pleca că vin după tine. Hai să vedem. Hai să vedem. Uite, 4 paturi. Avem mini chicinetă. Ai radiator, am o măsuță, iar nu știu cât o să lucrați, că super obosit. Deci chiar e ok. Da, e fain. Și nu mai trebuie să dormim unul sus, unul jos, putem dormi amândoi jos. Nu, recenziile chiar au spus că e vechi, e foarte naș. Mă, adevăr e că îi vechiuț, nu. Căsuțele aici vechi, sincer, nu e nimic modern. E perfect. Sincer, ne odihnim să fie perfect. Am dat jos lățile laterale, geantă de rezervor și am decis să mergem la 5 km până în localitate, până în Trofos, că este un supermarket Coop acolo, Coop Prix. Și să mergem să ne mai luăm câteva chestii. După aia revenim, ne spălăm și odihnă. Poate mai fac eu o postare astăzi cu ziua 5 și 6. Poate postez albumul foto, vedem. Mici cumpărături, fasole, că n-am mai mâncat de mult, la conservă, pituțe, o cola, biscuiți, un gel de duș, Pireu. ceva pireu, în fine, măruntaie ca să mai avem ceva la noi. Și a costat 190. De din alea, deci vreo 16 euro pe acolo. Da, bine, 16 euro. haideți la cazare că chiar a fost o zi lungă. Am Dan. O știți pe Dan? Eu l-am întâlnit. I'm tired as duck. Cius! Am ajuns înapoi la minunata noastră locație, la Trofosen Camping. Și da, suntem un pic obosiți și debusolați pentru că astăzi a fost o zi lungă, 400 de km sau 410 acum cu tot cu devierea asta după mâncare. Destul de friguț, toată ziua constant, înorat, putem spune trist un pic, pentru că drumul a fost sec. Nu prea ai avut ce să vezi, pădure stânga-dreapta. Și pentru noi ziua de astăzi e un pic așa cu tentă psihologică, pentru că suntem așa cumva la cumpănă. Astăzi, în cea de-a 17-a zi, am atins 4500 de km pe drum. Asta înseamnă 2 maxime, pentru că noi de 2 ori am mai atins cifrele astea. Odată 4500 de km în primăvara lui 2023, când am fost în Corsica, deci cel mai mult într-o tură moto, noi am făcut 4500 de km în toată tura și acum i-am atins mergând doar în față, deci noi de aici mai avem cel puțin atâta înapoi. Și 17 zile am fost plecați tot în 2023 în tura din Balcani. Deci pentru noi acum sunt 2 maxime, 17 zile, 4500 km. De mâine încolo e cum ar veni un nou record, ne-am depășit limitele, ceea ce ne bucură foarte mult. Eu sunt mândră de Transalp. Da, deocamdată nota 10. Încă nu s-o plâns. Sperăm să nu fie cazul, să nu lăudăm prea mult, dar oricum sigur, merită toată aprecierea și tot. El duce greu. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit și de această dată. Încheiem ziua aici. Dar mai vreau să vă zic ceva. Astăzi l-am prostit pe Robert și-a băut și el cappuccino. Nu am mai putut de somn. I-am zis la Smina, lasă-mă ta cappuccino, punem încă un plic de zahăr și dă să-l dau pe gât. Cred că mi-am revenit un pic de la cafa aia, dar nu știu ce am avut azi. Deci, de acum o să împărțim un cappuccino în 2. Buy me a coffee! Salutare și numai bine! Comment, subscribe. Mulțumim frumos, ne ajută enorm. Ciao!